Nu te cunoșteam prea bine și-am ales cărări străine, dar tu m-ai scos iubitor din fum și ruine. Ce-ai găsit, Doamne, la mine? Ce-ai găsit bun și frumos? Că-ai venit din înălțime să salvezi un păcătos. Ce-ai găsit, Doamne, la mine? Că așa mult i-ai iubit. Ai lăsat chiar să fie și-n dragoste ne-ai iubit. Într-o zi împins de-i noapte, te-am văzut cu crucea în spate și-am strigat în toți să fie dat la moarte. Îngeri am curosând de sub fruntea sfântărită, mă chemau doi Aleluia! și-o privire blândă. Mărit să fie Domnul! Ce-ai găsit, Doamne, la mine? Ce-ai găsit bun și frumos? Că-ai venit din înălțime, ai salvat un păcătos. Ce-ai găsit, Doamne, la mine? Că așa mult i-ai iubit. Ai lăsat chiar slăbire și-n dragoste ne-ai iubit. Să fiți atenți la Lăudați să fie Domnul! strofă ce zice. De atunci plâng și mi-e rușine și te caut numai pe tine. Căci mi-e dor, mi-e dor, mi-e dor să mă iei la tine. N-aș putea o sfintetate să-ți răsplătesc odată. Dragostea ta, Doamne, poate niciodată. Haideți să cântăm cu toții! Aleluia! Ce-ai găsit, Doamne, la mine? Ce-ai găsit bun și frumos? Că-ai venit Din înălțime să salvezi un păcătos. Ce-ai găsit, Doamne, Doamne, la mine, că așa bun te-ai iubit. ai lăsat chiar să de mine și Să mai iubit. dorit Te dau acasă. și Mai eu să-ți mai facă. Vino la Iisus, El te cheamă la porta cea frumoasă. și apoi așteaptă ca să-i spui durerea toată numai tu, căci El vindecă fără bani și este Tatăl la orban. Dorit te dau acasă. Și Nu mai eu ce să mai facă. Vino la Iisus, toată și frumoasă. niciodată n-ar refuza cine a crezut s-a vindecat. Acum, Doamne, te rog și eu, mai treci și pe lavatul meu. Dorit te dau acasă. Și Nu mai eu ce să mai facă. Vino